Bună tuturor și bine ați venit pe canalul nostru! Astăzi vom vizita Principatul Andorrei. Infrastructura Andorrei este extraordinară, cu multe tuneluri prin munții Pirinei, cel mai important fiind cel care leagă Franța de Andorra. După cum veți vedea, drumurile sunt foarte bune, asfaltate chiar până la o altitudine de 2500 de metri. Dacă vă plac călătoriile, poveștile quiz istoric și peisajele spectaculoase, abonați-vă și apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu toate aventurile noastre. Haideți să începem! În acest prim vlog din Andorra vom descoperi împreună capitala Andorra la Vella, biserici din piatră vechi de peste 1000 de ani și panorame senzaționale din inima munților Pirinei. Practic, vom explora mai mult partea centrală a Andorrei, urmând ca în al doilea vlog să explorăm partea de nord. Andorra este un mic principat din munții Pirinei aflat între Spania și Franța. Andorra este al 6-lea cel mai mic stat din Europa. Deși are o populație de 83.000 de locuitori și o suprafață de doar 468 de km pătrați, istoria ei este impresionantă. Legenda spune că în secolul VIII, Carol cel Mare le-ar fi oferit andorezilor independența în schimbul sprijinului lor în lupta împotriva maurilor. Astfel, Andorra devenea un stat tampon între Imperiul Islamic și Regatul Franc. De atunci, Andorra a rămas un teritoriu autonom, având doi coprincipi, episcopul de Urgel din Spania și președintele Franței. Guvernul Andorrei este condus de primul ministru. Ca și grup etnic, andorezii sunt înrudiți cu catalanii. Limba oficială este catalană, dar se mai vorbește și spaniola, portugheza și franceza. Andorra este împărțită în 7 zone numite parohii. Lacurile, râurile, munții și pădurea reprezintă 92% din suprafața Andorrei. Andorra la Vella este capitala europeană aflată la cea mai înaltă altitudine, 1023 de metri. Orașul prezintă pe de o parte centrul vechi cu străduțe medievale și case din piatră, pe de altă parte cartiere moderne cu clădiri din sticlă și zone comerciale vibrante. Pe lângă centrul vechi, cele mai importante obiective turistice sunt Pont de Paris, podul modern cu cabluri albe și structura lui futuristă, noblețea timpului, un ceas topit, simbol al trecerii timpului, este o statuie din bronz care cântărește 1400 de kilograme și aparține artistului catalan Salvador Dalí. Parcul central, un parc verde, perfect pentru relaxare. Viitorul sună bine, au inclusiv o statuie cu 2 copii jucându-se pe telefon. Plaza del Poble, o piață modernă suspendată cu o panoramă superbă asupra orașului și unde oamenii se adună să socializeze, în special seara. Pont de la Margineda este cel mai mare și mai bine păstrat pod medieval din Andorra, construit în secolul XV. Are un singur arc elegant din piatră și traversează râul Valira. Vara, zona este înconjurată de vegetație bogată, ceea ce îl face și mai fotogenic. Acest pod era parte din drumul medieval folosit de caravanele comerciale care transportau bunuri între Franța și peninsula iberică. Deschisă în 1994, Caldea este cel mai mare spa termal din Europa. Este una dintre cele mai impresionante clădiri din Andorra, designul seamănă cu forme de cristale și minerale și este construită în stil avantgardist. Puteți accesa piscine cu apă termală, jacuzziuri, bazine exterioare cu vedere la munți și saune. Facilitățile sunt asemănătoare unui spa normal, doar că fiind așa de mare are și dezavantajul că este mereu gălăgie. Avinguda Maritel este strada principală de shopping, unde găsiți de toate. Centrul comercial Ia Carlemany este mall-ul principal unde turiștii vin pentru cumpărături duty-free. În magazinele alimentare am văzut produse similare cu cele din Spania, inclusiv carne de vânat. Andorra este considerată și o destinație duty-free, deci atrage și turiști pentru shopping, dar noi am constatat că de fapt nu toate produsele sunt mai ieftine, ci doar unele, cum ar fi tutunul, alcoolul și unele haine.
Deși în Andorra am văzut deseori plantații de tutun ca și cele din imagini, se pare că nu mai este un producător important așa cum era cunoscută în istorie, ci se bazează pe import, economia Andorrei bazându-se în primul rând pe turism. Andorra este o țară catolică, iar majoritatea bisericilor sunt construite din piatră în stil romanic. În capitală am vizitat biserica Sant Esteve, biserică din secolul XI, care combină elemente romanice cu detalii gotice și baroce. În Evul Mediu, aici se adunau conducătorii satelor din jur pentru a lua decizii comune, practic era un fel de parlament local. Biserica Sant Ioan de Casellas din Canillo este o biserică romanică din secolul XI-XII construită integral din piatră și cu un turn clopotniță impresionant. Interiorul păstrează un crucifix gotic din secolul XII și frește medievale care s-au conservat parțial. Biserica era situată chiar pe vechiul drum de legătură dintre Franța și Spania, fiind folosită ca loc de oprire și protecție pentru călători. Bazilica Merițel este cel mai important loc de pelerinaj din țară. Biserica originală a ars în 1972, iar în locul ei a fost ridicată o construcție modernă de arhitectul Ricardo Bofill. Stilul său minimalist contrastează cu ruinele bisericii vechi păstrate alături. Pe 8 septembrie are loc aici Dia de Merițel, cea mai mare sărbătoare a Andorrei, cu procesiuni, muzică și dansuri tradiționale. Aici am găsit o expoziție cu machetele bisericilor din Andorra și o colecție de Biblii în 1100 de limbi străine, am găsit-o inclusiv pe cea în limba română. Biserica Santa Eulalia din Camp, ridicată în secolul XI, este renumită pentru turnul său de 23 de metri, cel mai înalt turn romanic din Andorra. În clopotniță se găsesc clopote medievale încă funcționale, unele dintre ele vechi de peste 600 de ani. Din păcate am găsit-o închisă, pentru că în Andorra, la fel ca și în Spania, după amiaza oamenii iau pauză de siestă, indiferent în ce domeniu ar lucra. Străzile sunt cam pustii și sunt deschise extrem de puține magazine sau restaurante. Am mai vizitat și biserica San Miguel, datând din secolul XVI. Și biserica San Marti de la Cortinada, datând din secolul XII. Ca și fapt divers, am observat că sensurile giratorii din Andorra sunt unice, fiecare având câte o statuie reprezentativă. Primul nostru loc de cazare a fost în Encamp, un orășel aflat la peste 1200 de metri altitudine. Este un loc liniștit, dar plin de istorie, cu case de piatră tradiționale și o atmosferă autentică. Vara și Encamp devine un punct de pornire pentru drumeții și pentru explorarea munților din jur. Encamp găzduiește și Muzeul Național al Automobilului, unde sunt expuse vehicule de la sfârșitul secolului XIX până la mașini de Formula 1, dar și acesta era închis când am vrut să-l vizităm. Am explorat orășelul Encamp cu străduțe înguste și clădiri din piatră cu fațade de granit.
Acoperișurile sunt de ardezie, datorită rezistenței sale la intemperii. Pe alocuri găsești surse de apă de izvor. Plimbându-te prin câmp, te simți ca într-un labirint medieval. Uneori, distanța dintre case este foarte mică. Fie că ești în câmp, Canillo sau la Masana, mereu ești surprins de telecabine care duc turiștii spre înălțimile munților Pirinei. Din Encamp, noi am luat telecabina Funicamp, una dintre cele mai lungi din Europa, 6 km parcurși în 25 de minute. Dacă vă rezervați biletele online, așa cum am făcut noi, va trebui să mergeți la ghișeul din afara clădirii pentru a vă ridica cartelele de intrare. Ghișeele și tot complexul sunt deschise la capacitate maximă doar în sezonul de schi, Gran Valira fiind cel mai mare resort de schi din Munții Pirinei, oferind peste 215 km schiabili. Chiar și vara, priveliștile sunt incredibile, văi verzi, pășuni alpine și vârfuri stâncoase. Prima oprire a fost la micul pont Tibeta din Encamp, un loc de unde pornesc mai multe trasee montane. Am continuat până la 2500 de metri altitudine în zona Gran Valira.
Vara, Grand Valira nu este un resort de schi, ci un loc ideal pentru drumeții, ciclism montan și activități în aer liber. Am luat prânzul la restaurantul Solanees, care oferă o panoramă spectaculoasă asupra văilor verzi. Se zice că la altitudinea asta aerul este atât de curat încât vizibilitatea se poate întinde în zilele senine până spre vârfurile franceze din Pirinei. Noi am prins însă o zi mai ploioasă. Pe aceste trasee puteți vedea vestigii arheologice, cabane medievale restaurate sau turme și stâne de oi și capre. Când plouă în Andorra, plouă torențial, ca și la munte. Transportul în comun este destul de bun, fiecare orășel fiind bine conectat la capitală și o călătorie costă doar 1,90 euro. Andorra are multe puncte panoramice, unele mai fascinante decât altele și câteva dintre ele sunt contra cost. Puteți vedea de sus cam orice oraș sau sat. Punctul panoramic Canillo oferă priveliște asupra orășelului Canillo și a bisericii Sant Ioan de Caselles. Un loc de neratat în Andorra este podul tibetan din Canillo. Acesta are 603 metri lungime, 158 de metri înălțime și cântărește 200 de tone. Este unul dintre cele mai lungi poduri suspendate din lume. Vara, vegetația alpină din jur îl face să pară un drum aerian printr-o mare verde. Deși podul a fost inaugurat abia în 2022, a devenit rapid una dintre cele mai populare atracții din Andorra. Noi am ales un pachet care includea și vizita de la punctul panoramic Roc del Quer și cea de la podul tibetan și am plătit 19 euro de persoană. De pe podul tibetan se poate face bungee jumping.
Punctul panoramic Roc del Quer este cel mai spectaculos, cu o platformă de sticlă suspendată la o înălțime de 500 de metri deasupra văii, iar pe platformă este statuia omului gânditor. Platforma are o lungime de 20 de metri, dintre care 12 plutesc în aer, oferind senzația că mergi spre cer. Dacă conduceți în Andorra, aveți grijă la bicicliști pentru că sunt foarte mulți, inclusiv pe traseele grele. La Comela este alt punct panoramic liniștit de unde se poate vedea capitala. Este perfect pentru apusuri de vară și noi de aici am văzut capitala pe timp de noapte. Aici se încheie prima parte a călătoriei noastre în Andorra. Nu uitați să dați like, subscribe și să activați clopoțelul ca să nu ratați partea a doua a aventurii noastre. Vă lăsăm cu o provocare. Scrieți în comentarii care este cea mai mare asemănare între Andorra și România. Ne vedem în următorul vlog cu alte descoperiri din inima Pirineilor. Vă mulțumim pentru vizionare! Pe curând!